Grava. Eu murit motorul? Da. Grava, colegule, grava. See your eyes through you anyhow. I see you out, feel you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared. Bă, nu-i lăsați pe aia să intre, dă-i în pula mea. Așa, mă, așa, luați muie, mă, muie, multă muie să luați, uite. Uite, uite pe proști. Să sugeți pula, mă. De fentaci împuțiți.